Ciprian, pregătiți de a treia etapă din Liga 1, 2 victorii până acum pentru voi, o vreți și pe a treia? A fost greu. Au fost două echipe de top, punctul meu de vedere. Hertha o echipă bună, Offside Arena o echipă cu pretenții la promovare. Dar am fost inspirați, am avut băieții au fost foarte determinați. Am fost inspirați și ca sistem, cum am putut să așezăm puțin jocul. Îți dai seama că ne dorim să facem un parcurs cât mai bun. Acum n-am mai pus obiectiv, dar luăm meci cu meci. Eu vreau să te de obiectiv. Normal, obiectivul e top 3, dar încercăm să luăm meci cu meci, să nu ne umflăm prea mult în pene, că deocamdată avem 2 victorii și n-am realizat nimic. Și să încercăm la final să ne bucurăm. Deocamdată, da, normal, vrem a treia victorie, vrem să legăm cât mai multe, suntem conștienți că va veni și o înfrângere, sperăm să vină cât mai târziu. Dar, uite, băieții sunt adunați toți, sunt pregătiți. Eu sper să fie a treia victorie, să urcăm pe primul loc, că dacă batem, suntem pe primul loc. Cum îi motivezi pe băieți? Mult timp, multe ore, zile, nopți pierdute. Unii sunt cu mie de 7 ani, alții sunt cu mie de 3 ani, alții sunt de 1 an. Deci de foarte mult timp e închegată echipa. Nu, am mai schimbat de-a lungul anilor, am mai schimbat câte ce a fost de schimbat, dar încercăm. Avem și băieți tineri care s-au alăturat și cresc lângă cei care suntem mai mari, să zic așa. Dar timp, foarte mult timp, muncă, înțelegere că trebuie să fii echilibrat, că până la urmă e un fotbal totuși semi-amator, dar încercăm să facem să se simtă toți bine. Vorbeai de sistem, vorbeai de munca aceasta extrem de dură pentru tine și pentru voi, spuneai nopți pierdute. Și e nevoie de acest lucru la acest nivel pentru a ajunge în top? Da, din punctul meu de vedere, da. Suntem mai mulți care venim de pe teren mare, în tinerețe, să zicem așa, și am avut ocazia să învățăm și eu am avut ocazia să învăț chestii tactice, chestii de așezări, chestii de sisteme de joc. Deci nu doar la Superliga e nevoie de așa ceva. Din punctul meu de vedere, la fiecare meci. Facem analize video, analizăm adversarii, fiecare meci e pregătit, atât cât ne pricepem noi de bine, fiecare înțelege, fiecare are niște sarcini precise, zone de joc precise și încercăm să facem chestia asta, să îi ajutăm să crească fiecare, să crească bine.